Salut! Astăzi vă voi arăta cum se face tricul meu preferat, adică crooked grind. Vii spre box, boxul este în spatele tău, paralel cu boxul, dai ollie, aterizezi pe nas, aluneci și pe ax și pe placă, roata sus pe box, toată greutatea pe box, te uiți la capătul boxului, dai un pic de nollie out, aterizezi pe șuruburi bolți. Ăsta este crooked grind. Secretul la acest trick este să ai toată greutatea sus pe box. Deci greutatea pe piciorul din față, aici. Crooked, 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 nollie out. Bam, crooked grind.